Spitalul din Turnu Măgurele este o clădire a cărei structură se pare că cedează. La începutul lunii aprilie a avut loc un incident în curtea spitalului care a avut urmări destul de grave. Aflat în tura normală de gardă, Sadeghian Iranzad Ali Reza, medic specializat în cardiologie și chirurgie generală, a fost anunțat de către asistentele medicale că mașina sa personală parcată alături de fațada interioară a spitalului a fost grav deteriorată. Cauza se pare că a fost desprinderea unei bucăți de tencuială de pe acoperișul clădirii. Deplasată la fața locului, echipa Media Sud TV a aflat că problemele sunt mult mai mari decât ar părea. Conducerea spitalului ne-a declarat că se știa de acoperișul deteriorat al clădirii noi, care a și condus la infiltrarea apei în unele saloane de bolnavi, în special la etajul 4, la secția pediatrie. În urma sesizărilor către primăria orașului, autoritățile locale nu s-au implicat, motivând că există deja un proiect de reparație. Cu toate astea, salonul pentru copii a fost reparat cu angajații proprii ai spitalului, reparațiile pentru acoperiș și întreaga secție de pediatrie ajungând la aproape 600 de milioane de lei vechi, asta după ce primăria a estimat proiectul de reparație la 1 miliard de lei vechi.